fete, bine ați venit la un nou episod. Astăzi filmăm Daily Vlog 6 și suntem la Mario și la Andrei în față. Îi așteptăm să mănânce și după tot așa mergem la Flori. Ce facem în fiecare zi? N-am filmat când m-am trezit și ce am făcut pe acasă, că nu a fost nimic interesant și așa că am decis să filmez ceva acum ca să încep și eu daily vlog-ul. Și nu mai am nimic ce să zic, așa că revenim cu update-uri. Oameni buni, 2 fix și am să fac un mic update, nu fac outro aici, pentru că am să mai filmez ceva ca să iasă videoclipul mai lung, pentru că n-am filmat nimic astăzi, pentru că n-am făcut nimic interesant astăzi, n-am mai fost la Flori, am fost un pic pe afară, ne-am jucat niște cărți și după ne-am plimbat și am ascultat niște muzică, nimic interesant. Și mă sună Octi, deci Octi, când vezi daily vlog-ul ăsta, de-aia nu ți-am răspuns. Nu știu, vrem să filmăm ceva, să-l prindem pe Flori într-o zi mai liber, dar nu știm ce să filmăm, așa că dați-ne idei de videoclipuri în comentarii sau, nu știu, lăsați întrebări sau, nu știu, poate filmăm un Q&A sau, nu știu. Dacă îi pentru Q&A, poate să pun un poll pe Instagram și chiar n-am făcut nimic interesant astăzi ca să am ce să filmez și nici mâine cel mai probabil nu o să facem nimic interesant, dar poi mâine o să vedeți videoclipul în care mergem la satul vecin. Cred că poi mâine, cred că da, cel mai probabil, da, poi mâine. Mergem la satul vecin, poate o să mai filmez ceva de pe acolo, poate, nu știu, o să filmez ceva, chit că persoanele de acolo nu vor să se arate, nu știu, să văd. Și nu știu, o să mă pun să mă uit la un serial ceva sau să sun pe Octi și după, mai târziu, o să fac și outro. Așa că, ce să zic, revenim cu update-uri. Oameni buni, aici cred că o să scriu, pentru că nu cred că mă auziți. Stau și mă uit la un serial, îi 6 dimineața și am decis să fac outro ca să pot să editez videoclipul pe dimineață. Nu uitați să dați un like, un share, un subscribe, să apăsați pe clopoțel și să ne dați un follow pe conturile de Instagram și TikTok pe care le aveți în descriere. Eu am fost Ariana din Brigada Opret și ne revedem data viitoare.